Salut! Astăzi este data de 3 iunie. Eu mă aflu la Torino, în Italia, pe marginea la râul Po. Iată, eu pe marginea râului astăzi voi face un antrenament cu schi-rollerele. Iarna s-a terminat, schiurile le-am pus în șcaf și a venit timpul de a practica schi-roll. Schi-roll-ul este o activitate asemănătoare cu schiurile de fond. Ele se practică din cauza că voi să nu uitați de a schia în timpul verii. Pentru a practica schi-roll aveți nevoie de o pereche de schiuri cu roți. Ele au o măsură nu prea lungă, dar greutatea aproximativ coincide cu o pereche de schiuri de fond care voi schiați pe zăpadă și o pereche de bastoane. În diferență de schiurile de fond, iarna, spre exemplu, eu mă îmbrac mai gros, iar protecție aproape deloc. Iar diferența cu schi-rollerurile, că schi-rollerurile se practică pe asfalt și cum că strada e tare, trebuie să aveți multă protecție pe voi, iar îmbrăcăminte mai puțin, fiindcă căldura vă apasă. Iată, eu m-am sculat dimineața, acum este undeva orele 7 și vă arăt cărărușa pe care eu voi face schi-roll. Iată, aici mă aflu la parc. La parc au fost cântăreții care au cântat la Eurovision. Din cauza asta eu și am filmat. Deci 50% am vrut să arăt antrenamentul și 50 stelele care le-au desenat cu ocazia Eurovisionului. Pentru a practica schi-roll aveți nevoie de următoarele lucruri. În primul rând, o pereche de papuși speciale, ori pentru skate, ori pentru clasă. Deci, fix, în cazul meu, Fisher Skate. Fix ca pentru schiurile de fond. O pereche de bastoane. Bastoanele mele de la Ski Skate. Și, desigur, o pereche de schi-roller. Iată, eu acum țin în mână pereche de schi-roller. Ele au două roți, una la capete, una în față și una în dos, și un atac care veți încălța papucul. Și tot la fel, fix ca o pereche de schiuri. Iată, eu aici mai am niște protecții pe care eu voi îmbrăca-o pe mine. Protecția constă. Iată. A este, eu le voi îmbrăca pe genunchi
Iar o altă pereche. Eu voi îmbrăca picoate la mâini. Și, desigur, o pereche de mânuși. Și numai decât să fie cât mai tare, mai de piele și mai cu plastic. Și numai decât protecție și pentru cap. Iată, așa o cască. Ca o cască de bicicletă. Și desigur luați cu voi o băutură răcoritoare. În cazul meu eu am luat o băutură pentru a face sport. Și iată ultima, o pereche de ciorat pentru care îi voi încălța pentru a practica sport. Dacă iată eu acum și mă voi schimba și voi începe a schia. Iată eu am îmbrăcat cascul, am îmbrăcat protecțiile la mână și la picioare, încălțăminte. Am gătit jos schirolul și acum eu mă voi porni la schiat. Sunt aproape gata și acum la urmă eu voi încălța pe schirol păpușii. Când încălțați schirolurile, numai decât trebuie să le țineți de o bară, fiindcă ele poate să vă lune și înapoi, să vă tragă înainte, înapoi, să pierdeți echilibru ușor în momentul când le încălțați. De exemplu, eu de când fac schirol am căzut mai mult când le-am încălțat și când m-am oprit decât în mers. Fiindcă în momentul când vă opriți ori le încălțați, pierdeți echilibru ușor și rolurile vă poartă înapoi. Acum fac primii pași pe cărarea din parc. Iată, aici încă nu-i cărarea pe care eu voi schia. Aici doar e o trecere la, spun așa, o pistă închisă, o cărare în parc închisă. De ce? Fiindcă acolo nu pot intra mașini, strada e închisă pentru mașini, dar e deschisă pentru sportivi și pentru pietoni. Nu, în timpul săptămânii puțin trecători, puțin oameni în parc și mai ales dimineața la orele 7. Nu găsim multă lume ca să ne încurce. Iată aici e o vale. La vale, dacă nu sunteți siguri pe de-a dreptul, sfatul meu, ori puneți la roți niște frâne, ori chiar este frână specială pentru schirol. Iată, eu am avut așa frână
dar le-am scos, fiindcă ea încurcă la schiat. Deci eu când am început sportul ăsta, am început cu o frână. Am uitat, ca de obicei, să pornesc ceasul. Dar peste un timp eu am scos-o, fiindcă în primul rând roțele la schiroluri erau nu foarte rapide. Pot spune aproximativ chiar lente, încetișoare. Și eu nu am simțit necesitatea în frână. Deci ați putea mai frâna și cu bastoanele așa înainte. Vă opriți încetișor, dar asta nu e o bună frână. Sau cu piciorul, întorcând un picior din urmă, întorcând perpendicular și cu roțele, vă atingeți de asfalt și frânați puțin. Puțin. Iată acum eu mă îndrept la pista mea de schirol. Iată, vedeți că aici au pus așa niște vazoane cu flori pentru a încălca intrarea mașinilor. Pista începe cu un deal, nu un deal ușor, putem spune, nu foarte înalt, fiindcă la Torino orașul nu-i, în comparație cu Chișinău, nu-i pe dealuri, pe văi, dar câte un deal ușor așa mai este câteodată. Și apoi după vreo 300 de metri la deal va fi cam pe atâta la vale și apoi voi merge direct vreo 500 de metri, după ce va urma un deal și acolo vă așteaptă o surpriză. Veți vedea care. Ca tare eu deja am spus-o. Motivul meu care a fost motivul de a filma la parc la Torino. Uite, cu schirolurile ați putea face o viteză mai mare decât unul care aleargă. Ați putea chiar ajunge la viteza bicicletei. Depinde
orice fel de bicicletă. Ar fi o bicicletă de simplă, de oraș. Deci, desigur, nu sportiv. Ceasul îmi spune că eu am ajuns la 15 la oră. Ziua de azi e foarte favorabilă pentru așa sport, fiindcă vara e cald. Iar dimineața e puțin mai răcoare. Iar astăzi e și nouros. Voi avea norocul dacă nu vă începe ploaie. Iată, pista asta nu e tare ideal, dar oricum, când e puțin lume, aici se poate ușor de antrenat cu bicicleta sau cu ski rollerele. Alergat și primblare. Iată, bicicletele sportive mă întrec. Viteza la ski-rolluri, mai ales dacă roțile sunt lente, nu e așa de mare. Iată, la râu se practică sporturi. Vedeți de partea dreaptă am trecut niște bărci. Se practică sporturi acuatice pe apă. Canoa. Păcat că la râu nu putem practica kite, fiindcă nu-i mult spațiu și desigur puțin vânt. Это puteți practica și așa sport. Cu un fel de căruță cu pedale. Ca un fel de bicicletă. Deci turiștii în ele încap 4 persoane care toți în continuu împing pedalele, învârtesc mai mult spus pedalele pentru a iată surpriză, am vrut să vă arăt, dar vedem că stelele au dispărut. Iată, data trecută, 2 săptămâni în urmă, ele mai erau, dar iată, în 2 săptămâni
cineva le-a șters. Pe stele erau scrise numele la cântăreț și erau desenate cu culori așa frumoase. Ele s-au șters, ori cineva le-a șters, dar nu-i nimic. Oricum, locul unde au stat cântăreții, eu acum îl vă arăt. Iată, de la vazoane până aici am schiat undeva 1 kilometru. Și aici eu mă voi întoarce înapoi, fiindcă mai departe strada e cam distrusă. Eu rămân doar, iată, 1 kilometru încoace și 1 kilometru înapoi pe aceeași stradă. Am ales strada cu două dealuri, respectiv două văli. Strada largă, puțină lume, iată, vedeți că aproape deloc. Strada largă și calitate mai bună, netedă. Acum vă arăt strada, aceeași stradă pe care am venit, dar ne întoarcem la vazoane, de unde ea începe. Eu acum merg fără să folosesc bastoanele, mă împing doar cu picioarele. Fiindcă a fost puțin vale și deci pare direct, dar e lejer la vale.
Pe stradă se observă găuri, căpacuri de canalizare, crenguță și pietre. Trebuie atent să urmăriți strada și să observați fiecare obstacol. Fiindcă, de exemplu, o petricică poate să vă între roți și în momentul schiatului vă frânează și respectiv veți fi obligat să vă opriți neașteptat. Eu am avut așa odată. Am căzut chiar jos. Dar nu am căzut tare. M-am ales doar cu niște zgărituri și de atunci eu folosesc permanent protecție. La spinare râbzacul, la picioare, la genunchi. Protecție și la coate și la mâini. Când cădeți prima, vă sprijiniți în mâini sau pe coate și apoi pe urmă cădeți partea corpului. Iată, mai am puțin și cercul nostru să încheie. Am ajuns la 2 km și vreo 200 de metri. Deci, în total, eu sper să ajung la vreo 18 km. Iată aici, de frânat nu prea se primește. Avizăm cu baston, făcând un mic sunet, în așa fel persoana care vine în contru vă observă și se dă la o parte. Iată, sunt așa trecători care trec și perpendicular, care întaie calea.
А вот sfârșit și antrenamentul de azi, de schirol. Azi este 3 iunie 2022. Am schiat undeva, aproximativ vreo 16 km prin parc. Și acum eu cu schirolurile în mână mă pornesc pe casă. Voi face o plimbare pentru a relaxa puțin picioare. Uite, antrenamentul de azi 2 ore a durat. Puțin obositor, fiindcă chiar dacă m-am trezit de dimineață, oricum a fost o zi caldă. Puțin soare, dar a fost puțin caldă. Iată cum ascund lângă cascata asta, sunt puțin răcoare. Dacă v-a plăcut filmul, vă înscrieți la canal. O zi bună, la revedere!